metri. Video. Au să ne fie masa plină. Să ne fie masa plină. El n-avea somnea de odihnă. Solo. Ami poate nu ce-am supărat-o. De ce am prima dată pentru prietenul de 30 de ani? Pentru prietenul lui de 30 de ani, pentru secret! Pentru Gaspar care a crescut. Pentru Gaspar care a crescut. Submaripa lui Ceaușu. Submaripa lui Ceaușu. Și pentru copilul Ceaușu Vasile. Și pentru copilul Ceaușu pentru Vasile. Iula. Pentru Iula. Pentru Prința. Pentru Prința. Pentru Dolar Special. Pentru Dolar Special. Și pentru Univers. Și pentru Univers. Una. Una. Două. Două milioane, trei milioane din partea lui Ceaușu. Patru, cinci. Solo. Și pentru vocea lui Ștefan care urmează și Ștefan încă 5 milioane. Una, Ștefan, una, două, trei, patru, cinci, 10 milioane. 10 milioane din partea lui Ceaușu. Vocea lui Ștefan care a crescut cu Ștefan și... Forțele României. Ceaușu este. Fraților, așa cum spune el, care a crescut cu Ștefan. Și ne culasă, zbură și Ștefan dacă e așa. Fratele meu, familia mea, Ceaușu. Fiul meu să-i trăiască tot bine. Să trăiască bine. Ia o ce spune cu o strofă frumoasă, după care lași pe regele meu cu Ștefan, așa cum a zis domnul Ceaușu. Neapărat, ia-o! Ia-o-ți! L-am prins și eu de data asta. Și pentru Iula și Vasile. Și pentru Iula și Vasile. Ia-o-ți! Și Dolar. Și Dolar. Au, vreau toată lumea să știe. Măi, Doamne, vreau toată lumea să știe. Puterea mea e Vasile. Au, el s-a născut cu noroc. El s-a născut cu noroc. Face bani când stă pe loc. El schimbă mașinile și avea cu lire. El schimbă mașinile. El schimbă mașinile. Se joacă cu lire. Bravo, Dacii! Ia-o-ți! Au! Ce spune Ceaușu pentru băiatul lui Vasile? Că știe bunul Dumnezeu, e la fel cum era mie. Ia-o-ți! Ce zice? Ai, Vasile, sus, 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 vreau să îmi duci steagul sus și să nu mă faci de râs. Acum, Ștefan, viitor a sunat bine, regele, Vasile. Să știe. Și Iula. Și pentru Iula. Dar mai este cineva. Măi, Doamne, dar mai am pe cineva. O mai am pe Iula mea. Bine, șefule! Și pentru Iula! Și pentru Iula! Pentru Iula, pentru Iula! Pentru Iula, pentru Iula, pentru Iula, pentru Iula, pentru Iula! Și Dolar! Și Dolar, pentru Dolar, pentru Dolar, pentru Dolar! Și pentru Gaspar! Și pentru Gaspar! Ia-o-ți! Ce zice? Spune, dar ce s-a dus Ștefan? Mai e viața mea, Dolar. Ia-o-ți. Împărate, împărate, ai copii cu valoare. Ia-o-ți. Ce spune Vasile cu Iula, Dolar? Mă da dorul, mă da dorul. Au, sola haman romanes, n-am ucau mire dades, că janelo de loru, modatoru, moino. Iau ce zice? O vorbă o spun și gata. Ce spune Vasile, ce spune Iula, toți copiii lui Ceaușu. O vorbă o spun și gata, purtăm valoarea lui tata.
Ia auzi ce spune Ceaușa acum. Mai tată, voi să-mi purtați stelele, voi să-mi purtați stelele, că aveți tată cu valoare. Lasă-audă pământul, lasă-audă pământul, Ceaușu împăratul. Hai să fac și o strofă. Cum pot eu acum pentru fratele meu, pentru Ceaușu, pentru copiii lui, pentru secret și familia lui. O strofă frumoasă cum pot și eu acum. Ia uite ce zice. Să nu ne refuză că suntem în casa lui Ștefan. Aici unde cântă el frumos. Și nu ne refuză niciodată fratele meu. Să-i trească copiii. Și noi l-așteptăm cu cel mai mare plăcere pe fratele nostru Ștefan și viitorul regele a României, Narcis, care a demonstrat, nu că-l lăudăm noi, dar omul îi vedem valoarea unde cântă, rămâne toți. Ia uite ce zice, au însă vorbește toată lume, au numai bine despre tine. Și ba oriunde am fost, niciunul nu vorbea prost. Solo! Solo! De la Ceaușu! Marca Ștefan! Pentru vocea pământului Ștefan și Narcis! Pentru vocea pământului, pentru Ștefan și Narcis! Ștefan, pentru Ștefan! Pentru Ștefan, pentru Narcis! Pentru Ștefan, pentru Narcis! Fără număr să-i trăiască familia! Ia-uși! Mai tata și prin vorbe și prin șoapte, au și prin vorbe și prin șoapte, toți vorbesc că ai făcut fapte. Ia frumos așa, mai te întorci, hai. Au și ți-ai câștigat corect, mai tată și ți-ai câștigat corect și valoare și respect. Auzi ce spune Ceaușu acum. Și special pentru Iula, Vasile și Dolar, care sunt puterea viața lui Ceaușu. Pentru dar cântă cu Iula, ăștia Vasile trei. Și Dolar. Atât. Ăștia mă asaltat sus și ăștia mi-au dă valoare din suflet. Și pentru copiii de mai așa, copiii și pentru Andreea, și pentru prinții. Iauzi! Mai Doamne, atunci când ai băieții, atunci când ai băieți, parcă ai mai multe vieții. Băieții n-am baroană, pentru ei cântă Ștefan, e Vasile și Dolar. Dar mai este cineva care e plebeția mea, asta aie, este aie, Iula! Ia-te unul la buzunarul ăsta! Pentru Iula! Ia-te așa, te vreau și eu pentru fata mea, pentru Iula! De la Ceaușu! De partea lui Ceaușu! Pentru Iula! Pentru Iula! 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 Iula, pentru Iula! Pentru Iula! Pentru Iula! Pentru Iula! Dolar și Dolar! Pentru Dolar! Pentru Dolar! Pentru Dolar! Pentru Dolar! Pentru Dolar! Pentru Vasile! Să-i dea Dumnezeu sănătate! Iauzi! Atunci când ai băieții! Atunci când ai băieți, parcă ai mai multe vieții. Mai Doamne, la băieții n-am baroană, pentru ei cântă Ștefan, e Vasile și Dolar. Dar mai apa cineva, Doamne, că
Aurelie, pe plânța mea, au, este fata mea, Iula, e viața mea. Bine, mă, bine, bine, Ștefan. Au, vreau să văd și gardarul, e Ceaușul împăratul, om cu mare caracter, om cu mare caracter, și are stofă de boieri. Se vorbește toată lumea. Acum a zis, dar acum. Se vorbește toată lumea. Au, numai bine despre tine. Au, și-ți fac frumoase zilele. Eu vreau să-mi duc numele. Că ești tată cu valoare, vreau să audă oricicare. Ce spune Vasile? Că ești tată cu valoare, vreau să audă oricicare. Prin câte viață ai trecut și tot nu te-ai dobătut. Nu mi-a crezut că mor. Ca și tine. Ia uite de ce Ceaușul. Când credeți că n-am să mă ur, m-am ridicat ca un învingător. Vreau să știe lumea bine, nu mi-e frică cu Vasile. Te salută mult, Vasile! Partea secret. Lui secret. Pentru cumătul lui. Pentru cumătul lui, frățiorul lui. Pentru Vasile. Pentru Vasile. Cumătul nostru. Și pentru cumătul lor, Vasile. Datorită că dușmanii au zis ce au zis, dar uitați-l aici. E cu buzunarele pline, și pe 16 decembrie o să facem o petrecere cu regii, cu regii. Din partea lui Vasile, pentru regele lui, pentru Ceaușul Băratul, pentru comandul lui secret. Pentru Iuliana, pentru Gaspar, care ne primează, trăiască familia lui. Ne-auzi! Vreau să audă lumea bine, că nu m-a lăsat Vasile, avea buzunare pline. Era Doamne să vor, cine m-a salvat. Vreau să audă un popor, când era Doamne să mor, mărturiește Dumnezeu că era Vasile al meu. Și ce plângea Iula mea. Și ce plângea Iula mea. Se ruga la pretista. Of, Doamne, te-i cu sorul meu, care e sufletul meu. De la Ceaușul pentru Iula. De la Ceaușul pentru Iula. 2, 4, 6 milioane. Iula și dolar. Iula și dolar, 8 milioane, 10 milioane. Pentru vocea pământului. Să dea lucrul de apărea. Și Ștefan. Și pentru fratele meu, ce crezi? De 30 de ani, împreună. Și facem o distracție. Împreună cu regele și au regele Mamonului. Ia-mi ce zice! Mă simt cel mai fericit! Doamne, mă simt cel mai fericit când tata și-a revenit! Eram în Austria și mă căuta partea și ai devenit Vasile! Au, că mă căuta partea! Eram în Austria. Vreau să știe lumea bine. Doamne, n-a venit Vasile și cu buzunare pline. Auzi, Vasile, regele cu mătru lui Gașpar, regele Mapamondului, nu laudă el. Să laudă el. Stați cu minți nebunilor, că-și cu noi nu e ușor, că-i Ceauși nemuritori. Au, pot să pun mâna pe piept cu măstrul nostru sicrele, că nu-i vorba de lovele, că nu-i vorba de lovele, îi botezăm cu plăcere. Bine! Fără număr pentru Ștefan și Narcis. Fără număr de la Sicret.
Am eu aici, mai dau cu metri. Din poșaște. Poșaște. Ce zice strofa asta? Repetiză. Dar că avem bani cu metri. Măi, Doamne, toată lumea să știe. Toată lumea să știe pe 16 decembrie. Iauzi. Măi, Doamne, facem puteți ca-n povești cu Ștefan din Barbulești. Facem puteți ca în vis cu Ștefan și cu Narcis. Bine începe! E parică, de agonia asta în buzunarea lui copilului. Dar o ce spune? E prea parică. E prea parică, pe român. Ce spune vorbele astea? Narcise spune perfect, mai Narcise spune perfect, botez mare, dar secret. Din partea lui secret. Narcise, regele tău, care e rămâne pentru rege. Pentru Narcise și pentru regele mea, pentru Ștefan, să rămână să-ți trească. Una, două, trei, patru, cinci milioane din partea lui secret. Care avem 30 de ani împreună. Care? 30 de ani împreună. Vrem noi cu bătrânii ca Vasile Efes și cu Gașpar sunt prieteni să ne ducă steagul sus, aceeași prietenie. Aceeași prietenie, să știi. Iauzi! Măi, Doamne, facem puteți, n-am părmăde. Măi, Doamne, facem puteți, n-am părmăde, cu Narcis și cu Ștefan. Iauzi! Și ne-am teama, n-am habar la copilul Gașpar. O să pun mâna pe piept la nepoții, nu se crede. Hai zi-o dată mai repede. Iauzi! Am avut de repetire. Au că nu-i vorba de lovele. De Vasile aici. Au că nu-i vorba de lovele. Facem botez cu plăcere. Din partea lui Gaspar. De Vasile. Pentru comandul lui Vasile. Pentru Ceaușul împăratul și pentru tăicuțului, pentru secret. Pentru Ștefan ce e oare să ne ascultă. Ca să zic de ce fărica a luat de te-a ajuns acolo. Numai între noi, dar... Acolo. Ia uzi. Ce spune Gașpar acolo vorbele astea? Măi, Doamne, mă mândresc și-mi pare bine. Mai, Doamne, mă mândresc și-mi pare bine, e cu patrul meu, Vasile. Iauzi. Și ce nu sunt, bă? Eu cu metri suntem, eu și Vasile. Lasă, audă și Ardealul și Ceaușul împăratul. Vreau să audă ori și care, vreau să audă ori și care, doi cu metri cu valoare. Eu văd care o știu. Iauzi. Mai, Doamne, e o vorbă care o știu. Așa, tata, așa fiu. Aie, că caricare de sara. E o vorbă care o știu. Așa, tată, așa fiu. Iauzi. Te-ai separat aia cu tine. Gașpare, ascultă-l cu aia. Jur pe familia mea. Că mi-i vorba de lovele. Îți botezăm cu plăcere. Iau, asta și lovele. Iauzi. Cu metrii mei, cu metrii mei. Vă mândresc cu el.
bine, Ceaușu și Vasile. Dă-i cu metri cu valoare, vreau să audă ori și care. Cu metri mei, cu metri mei, pentru la hai, hai, mare pe tine, cum e primei, au care mă mândresc cu ei. Ia și cred, ia-le, ia cu mândri cu valoare, vreau să mă tămăr și care. Vreau să mă dar lumea bine, Ceaușu și Vasile. Poate să pun mâna pe piept, ei sunt frate cu secret. Te dai de ani? Te-am pus să las, până când am penal la mine, nu să moară și băiatul lui Vasile pe la vârstă. Că nu e vorba de bani, că de vreo 30 de ani, noi mereu ne-am respectat, niciodată nu ne-am certat. Toată lumea să știe, suntem o familie. Bravo, Ștefane, bravo, Ștefărică. Ce zice vorbele astea, ce și cred? S-au de România, că-mi voi lăsa inima. Vreau să audă oricare, că-mi cu metri cu valoare. Că nu-i vorba de lovele, că montează cu plăcere. Bravo, bravo, bravo. Eu ți-am uși împăratul. Era Ceaușu. Era ce-a plăcut fratele lui Secret. Pentru fratele lui Secret. Care are vreo 30 și ceva de ani. Are 30 și ceva de ani. Și Secret nu l-a lăsat niciodată. Și când a apelat Secret la Ceaușu, nu l-a refuzat, n-are cum să refuze. Nu l-a refuzat, n-are cum să refuze. Pentru Ștefan. Pentru Ștefan, 2 milioane pentru Secret, 3 milioane, 4 milioane, 5 milioane, 6 milioane. Iar nu de fericire. Și vine iar. Cu metri mei, cu metri mei, au în care mă mândresc cu ei. De-auzi. Gata vreo 30 de ani, vreau să aud ai mei dușmani. Că am fost frați și la greu, nu ne-a lăsat Dumnezeu. Și m-a căutat și când a fost la pușcărie. Iauzi! Zic o vorbă cu adevărat, ce zice Ceaușu. Zic o vorbă cu adevărat, atunci când am fost arestat, că și când m-a căutat. Bravo, bravo! Un Doamne să-l iubesc când îl văd că e pervers. Un Doamne să-l iubesc când îl văd că nu-i pervers. Ia-o! Că nu-i vorba de lumele, vă așteptăm cu plăcere. Ia-o! Vă așteptăm cu plăcere, că nu-i vorba de lumele. Facem potes number one la copilul Gaspar. Cu Narcis și cu Ștefan. 16 decembrie. Să rămână la toată. Și am și eu 10 milioane, să ia și la acordionul. Am și eu 10 milioane, una de 6-8, te rog frumos. Hai, ia-o, dacă mi-ai dat să-mi iau, mi-ai dat să-mi ia capulită. Hai, ia acordionul la puțin, lasă așa telefonul. Nu, nu, tu de rei, tu de rei. Băi, narcistică, păi, tu n-am mers, mea oaca, frate. Am și eu pentru Ștefan, două telefoane să fiu sigur că ia pe Ștefan. 10 minute, 10 minute, 10 milioane. Băi, dar te cred eu narcistică. Eu vreau 10 minute. De la Ceaușu, mare Ceaușu pentru Ștefan, să faci 6-8 ani, nu de supărat de asta. Ce știe el, pentru mine faci în secret? El pentru lumea mea în singular. Din partea lui Ceaușu. Ceaușu 2, 4, 6, 8, 10. Să răcorească pe mine și pe Sixte. Ce vă face? Atât nu spune. Bă, cum e?
Ștefan, fratele meu cu fratele meu secret, anarhist. Cine a primit acest om are o inimă foarte bună. Nu e lăutar care să dă mare ca lăutar. Acest om e un om de valoare. O inimă caldă, o inimă caldă, o inimă caldă la Să-i
facă la somnul ăsta, Andrei. Ia uite ce zice Ceaușu. Of, ce plângea iula mea, era mâna ustria și mă zbătem cu moartea. Bravo, Ștefane, Se ruga la Dumnezeu, of, Doamne, Ceaușu al meu, să nu pățească vreun rău. Care merită dau și viața mea. Îmi dau și viața mea. Eu nu știu la fără, nu știu la prostii. Eu dau fapt cine merită. Care face din fum. Ia uzi. Dacă îi fă căldinea să mă face cu tare. Mihaela și cu Vasile. Plângea ziua și noaptea. Plângea Mihaela mea. Și zice așa, iauzi. Și zicea, Doamne Vasile, stai maicuța lângă mine, că jur pe sufletul meu, n-o să las pe tatăl meu. Pentru Ștefan, pentru vocea pământului, Româna. Se mare pentru dată, pentru Mihaela, pentru Vasile și după aia și Iula plângea acasă cu dolari. Și ăștia mă căuta Mihaela și Vasile dacă vine în auze. Aaaa, ce mai plângea sărmana, plângea Mihaela mea. Vorbe mâncața, e cu toată pomul ăsta, ca pentru ce zice? Plângea Mihaela mea, cu Vasile lângă ea, și se ruga la Vasile, ascultă-mă, mamă, bine, să nu lași pe tatăl tău, că el e sufletul meu. Iauzi, ce zice Vasile? Ascultă, măicuță-ncă, jur pe familia mea, vreau să audă un popor, că n-o să las până mor. Ho, Ștefane! Mor, Ștefan, mor aici, că să moare copiii mei. Auzi, comor, pe poatea vărate! Mai Doamne, zic, comor, pe poatea vărat, că nu merită lăsat.
sfântă. Oh! Ia auzi, care stofă de boie. Care stofă de boie. Și-am tată cu călătări. Fratele, mâncă-mă să dau un sorot amare. Corinții, pe inima, nu mai trebuie nimic. Ia auzi, ce vă zice. Bine! Hai regele de Narcis, acum i-am răbătut toate, toți lăutare ăștia. Mă rog, mă rog, ține tu, ține tu, ține tu. Ține tu. Și după toate spusele fraților, am trecut lui Ștefan cu avut Ceaușu, durerea lui a fost lângă copilul lui. Deși cu inima păcat, că n-am făcut până acum. L-am întâlnit la voi să se cază la familia noastră. Madră corit și plec prea mulțumit. Ia mă ce spune și o strofă frumoasă de la mine. După tot ce am spus, și pentru fratele meu, prietenul meu de 30 de ani, care-i botezăm acum, pentru soțul meu care botează papă 16, cu cea mai mare plăcere, 16 decembrie. Și știi de ce a zis așa, că vezi tu ce a zis regele Papa Mondului, că ea a trecut și acum este un om intact, integru pentru a demonstra la oameni. Și auzi acum ce zice adevărul. Așun! Ia auzi. Doamne, o valoare mare, mare, o valoare mare, mare, nu se duce jos la vale. Stă mereu, mereu pe plus, orice-ar fi, rămâne sus. E valabilă pentru cumătru Vasile la Manicu. Valabilă pentru și pentru cumătru Vasile la Manicu. Era mai zgâmbă-o. Auzi. Doamne, o valoare așa ca mine. Ce spune Ceaușu? Of, o valoare așa ca mine. Stă tot timpul bine, bine. Mai ne aduce Ștefanul, am. Dacă vine poate, mai ajună. Auzi, Ceaușule! Măi, Doamne, o valoare așa ca mine, stă tot timpul bine, bine. Și nu iese în pierdere, că așa sunt valorile. Da, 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 da. A făcut socotelile. Știe! Măi, Doamne, și cu vorbă cu adevărat, nici moartea nu mi-a dat de cap. Vasilia, nu ia bani de bucă, mai cu la voastră. Se moare copii, vei dacă ia bani înapoi. La mine-i curat, știu. Ați dat și de 10 milioane. Bine să-i cu la voastră. Se vadă și iarul cu tine vorbește. El e regele la acordeon, sunt regele la... Indiene, știu, mai indiene. Solo! Și pentru 10 milioane de la Ceaușu. Și pentru 10 milioane de la Ceaușu. Pentru două voci. Pentru două voci. Narcis și Ștefan. Narcis și Ștefan. Regii Mapa Mondului, care să știe. Auzi că vorba cu adevărat, nici moartea nu mi-a dat de cap. Hai! În orul cu la băiat. Bă, că să rugă iula mea! Și se rugă iula mea. Și l-a adus pe preotul, pe preotul prealăt casa mea, se pare cum și pe preotul l-a adus. Auzi și se rugă iula mea, se rugă la preotistă. Ia-uzi. Ea se rugă la Iisus și pe preot l-a adus. Ha, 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 l-a adus preotul acasă. La mine, nu l-aveam scăpat. Ai, Doamne, l-a adus preotul acasă. Ca să mă scape cu viață. Că știa că nu mai am șanță. Să mă rog, dacă nu-i cu corect. Dar Dumnezeu m-a scăpat. Știa că nu mai am șanță. Moartea nu mi-a dat de cap. Bravo, Ștefane! Au ca să botez cu plăcere. Că nu-i vorba de novelare. A avut și cu mătul lui noroc, că noi am fost 30 de ani în foc. O să bag și mâna în foc, și secret a avut noroc. Ia zi,
fratele meu de 30 de ani. Mai vrei ceva, mai ceva frumos. Băi, și aici a venit la Ștefan. Noi vă mulțumim la toții, și la șmecheri și la hoți, că-i valoare number one. Acum sunt la Ștefan, sau de România, mi-a făcut plăcerea mea. Bine, Ștefane! Nu-i vorba de milioane, că-i Ceaușul cu valoare. Pot să pun mâna pe piept, Ceaușul va și reși să cred.